Bună! Eu sunt Vio Pascu, sunt psiholog și terapeut Fast Healing și vreau să-ți vorbesc despre cum poți să scapi de fricile și programele limitative din subconștientul tău prin Fast Healing Therapy. Nu știu dacă ție ți s-a întâmplat, însă personal, o lungă perioadă de timp din viața mea, am fost într-un autosabotaj continuu. Practic, mă înscriam la tot felul de cursuri de dezvoltare personală, la formări în diverse terapii, însă de fiecare dată ori amânam, ori nu le mai practicam, mă autosabotam. Îmi doream foarte mult să cresc, să mă dezvolt, să mă vindec, să transform viața mea, să fie așa cum îmi doresc, însă existau acolo foarte multe blocaje care nu-mi dădeau voie să merg mai departe. Până când am descoperit această metodă, Fast Healing Therapy. M-am înscris la școala de terapeuți Fast Healing și încă de la primul seminar am început să lucrez cu mine, personal, prin aceste metode și tehnici. Astăzi, după 7-8 luni de zile de lucru cu mine prin această metodă, mă uit în urmă și observ cât de multe am realizat, cât de mult s-a schimbat viața mea și câte am vindecat atât în mine cât și în viețile clienților mei și a celor apropiați. Fast Healing este cea mai rapidă și mai ușoară metodă prin care poți să afli cine ești tu cu adevărat și ce îți dorești de la această viață. Vino să înveți, să stăpânești această metodă de impact pentru viața ta, pentru viața celor dragi ție, pentru copiii tăi și pentru clienții tăi, dacă ești terapeut. Tot ce este necesar să faci este să dai click pe linkul de mai jos și să vezi cum poți să beneficiezi de această metodă de impact pentru tine și pentru toți cei dragi ție.